Și ce are în comun acest fruct al pasiunii cu vindecarea autoimunității? Pare simplu la exterior, dar în interior este o explozie de vitamine și antioxidanți. La fel este și cu vindecarea. Nu înseamnă doar să iei o pastilă zi de zi, ci să vrănești corpul în profunzime. De ce este importantă pasiunea? Pentru că atunci când faci lucrurile cu plăcere, corpul tău iese din starea de stres și se vindecă mult mai ușor. Cum faci concret asta? În loc de zahăr și dulciuri, mai ales cele procesate, alege fructe exotice sau fructe de sezon. În loc să te forțezi la sală, ieși la o plimbare în natură sau dansează 10 minute pe melodia ta preferată. Și în loc să stai noaptea dând scroll pe telefon pe diverse platforme, îți faci un ritual în fiecare seară cu ceai cald și, bineînțeles, un somn odihnitor. Autoimunitatea nu se vindecă decât atunci când pui pasiune și faci alegeri mici, schimbări mici, zi de zi, menții acea consistență.